jucat fel de fel de roluri. Îmi doream tot timpul să fac compoziție, pentru că credeam că ăsta e destinul meu, având vocea asta gâjuită pe care am avut-o întotdeauna. Am jucat mult la Craiova în acel an cât am stat, pentru că a urmat un concurs. Fiind bucureștean, îmi doream cât mai mult să revin acasă, să fiu printre ai mei, mai ales că eram îndrăgostit de o tânără fată cu perspective deosebite în muzica ușoară. Vorba de Anda Călugăreanu, Dumnezeu să odihnească. Am dat concurs la Giulești, am luat concursul, am venit, ne-am căsătorit eu cu Anda în septembrie 66. A urmat o perioadă frumoasă, foarte frumoasă, cum sunt toate perioadele de început în orice dragoste. Am început să lucrăm împreună, iarăși îmi pare rău, trebuie să spun regretatul. Doamne, câți regretați sunt! Cu Alexandru Bocăneț, în acele emisiuni care au rămas antologice, aș putea să spun, fără falsă modestie. Vă povestim o poveste care o știm tare pe demult. De prietenii ei vorba de ani și ani. Nu știu când și cum, într-o zi pe care drum ei s-au întâlnit. Era prima treaptă din viață, frumoși ani. Și-au dat un nasture pe cadou și au rămas de atunci doi prieteni buni pe viață și pe primăveri. Doi prieteni buni la bine și chiar la dureri. La fel ca altădat au rămas mereu. Deși viața i-a dus departe și pe cei doi. Nu știu când și cum, într-o zi pe care drum ei s-au întâlnit. Erau patru și aveau mirese și el și el. I'll cut that out. Am început să colaborez cu televiziunea în 63, când încă eram student. Într-o emisiune Vitina Literară, în care l-am înlocuit pe domnul Mircea Anghelescu, iarăși Dumnezeu să fie. Într-o emisiune Geo Dumitrescu, Medalion, Problema spinoasă a nopților se chema poezia, care era foarte frumoasă, foarte grea, un gest de inconștiență pe care numai tinerețea și dorința de afirmare ți-l poate explica. Existau acele autochi, se chemau, nu știu dacă mai există acum, acum sunt avansat tehnica atât de mult. Și am citit, practic, poezia de acolo, dar cu emoțiile respective, totul era transmis în direct. Pe urmă, în 64, tot în televiziune, l-am înlocuit pe Grigore Gonța într-un serial și ăsta a fost, a făcut vogă perioada aceea. Val Vârtej, în care rolul principal, capitanul Val Vârtej, era deținut de Demsavu, unde mai era alături de el Tudorel Popa, Mircea, Nicolae Gărdescu, marele Nicolae Gărdescu, baronul Münchhausen. Iar eu l-am locuit pe Gonța, care juca Ionuț. Ionuț era un ziarist. Amintiri frumoase, am filmat pe la Predeal, țin minte, într-o iarnă, Yeti, omul zăpezilor. Ar trebui o zi întreagă să vorbim despre asta.